Hai, puh! Azi ne jucăm un joc. Nu știu cum se numește, dar e foarte șmecher. Cred că știți, pe Roblox. Dar nu știu cum se numește. Bă, dar unde mă duce băiatul ăsta? Hai, bă! Mori. O să mori. Și o să mori pe bune. Și o să mor, nu? Pe bune, nu mă salvează nimeni. Doamne, cum face telefon. Guys, ce vreau să zic. Vreau, mulțumesc. M-am sperat. Dați și voi like și subscribe, vă rog, că am doar 8 abonați și vreau să am 1100 de abonați sau măcar 100 sau 1000, 100k sau 100, atâta simplu. Hai, vă rog frumos, din toți problemele. Like și subscribe, vă rog. Dacă nu, o să mă las de YouTube QRS. Și chiar zic pe bune, nu zic la glumă, dacă nu mă credeți, ok. Asta cred că e ultimul. Nu, apă, la la li li la, hariki chichichan, chichichan. Chichichan, mă salvează cineva? Chichichan, hai salvează-mă și pe mine, Chichichan. Hai, Chichichan, te rog.